Când eram copil, mama mă avertiza mereu să nu stau prea aproape de podurile din marginea satului, mai ales la lăsarea serii. Acolo stă baba Cloanța, îmi șoptea cu voce joasă, de parcă ar fi putut să o cheme doar rostind numele. N-am crezut-o niciodată, până când am auzit și alți copii vorbind, pe ascuns, despre aceeași creatură. Legenda spune că, acum sute de ani, o femeie bătrână a fost alungată din sat, acuzată de vrăjitorie. Se spune că ar fi blestemat locul înainte să dispară, iar sufletul ei a rămas prins sub podul de la ieșirea din sat. Din când în când, în nopțile fără lună, baba Cloanța iese de sub pod, târându-se, cu unghiile lungi și părul alb, încercând să atragă copiii rătăciți sau pe cei care nu-și ascultă părinții. Unii spun că, dacă te apropii prea mult de marginea podului după apus, simți un miros ciudat de pământ ud și de mucegai, iar dacă asculți cu atenție, auzi o voce răgușită care te cheamă pe nume. Cei care au încercat să fie curajoși și au mers singuri acolo au povestit că au simțit o mână rece apucându-i de gleznă sau că au văzut o umbră mișcându-se rapid prin iarbă, mult mai jos decât ar putea merge vreun om. Nimeni nu a văzut-o clar pe baba Cloanța, dar toți știu să nu stea niciodată pe pod după ce soarele apune. Se zice că, dacă ești prins de ea, dispari din amintirile tuturor. Părinții tăi, prietenii, până și pozele tale devin neclare, ca și cum n-ai fi existat niciodată. În fiecare an, când cineva lipsește de la școală fără nicio explicație, bătrânii din sat oftează și spun: "A mai luat unul baba Cloanța." De atunci, nimeni nu mai glumește cu podul, iar povestea ei merge mai departe, șoptită la ureche, de fiecare dată când cade seara și vântul adie straniu peste apă.